Bună! Vă salut astăzi de la Artisan Food Market, un târg de vinuri și preparate culinare la care colegii Ceza Ioan și Cosmin Dragomir își lansează proiectul Curator and Connoisseur and Friends. Vă recomand să stați cu ochii pe ei pentru recomandări de vinuri și gastronomie. Eu v-am pregătit un welcome drink special, o băutură aromatizată pe bază de vin, cunoscută sub numele de Pelin. Am două sortimente de Pelin astăzi, de la cel mai important producător din România, Domeniile Urlați. Am unul liniștit și unul efervescent. De ce merită să încercați această băutură aromatizată pe bază de vin? Pentru că este o băutură de tradiție, care se reinventează mereu pentru a fi pe placul noilor generații. Este foarte versatilă ca și mixologie și asocieri gastronomice. Este savuroasă și are și proprietăți digestive datorită plantelor cu care este aromatizată. Zeppelinul este varianta modernizată și reinterpretată, potrivită pentru publicul tânăr. Este cool, merge la o petrecere pe plajă sau în club, merge de asemenea în cocktailuri foarte bine. Cezar mi-a spus că este o băutură fără ifose, iar Cosmin m-a asigurat că merge cu zacuscă. Eu sunt Adelina de la vinuri.ro și vă aștept pe canalul meu în continuare cu alte recomandări de vinuri. Încercați-le și spuneți-mi părerea voastră. Vă pup!